Salut, oameni buni! Eu sunt Ionuț Calcan și fac primul episod de la Minecraft. Acum am intrat pe Minecraft și o să creez o mapă nouă. Pe Survivor. Așa, din păcate, să se încarce. Că acum am apăsat pe play. Încă nu m-am gândit la ce trebuie să pun pe Minecraft, pe noua asta mapă. Pe nouă mapă. Pe asta, cea nouă mapă. Înțelegeți voi. Că aștept acum să se încarce până intru. Am păcate, aștept să se încarce. Eu o să stau afară. Că acum m-am regenerat, s-a făcut la un munte. Ce tare! Am intrat acum pe zăpadă. Să vedem că poate o să găsim și un iglu. Wow. Că acum o să ne urcăm pe zăpadă. În păcate, prietenul meu Raul nu putea să vină cu mine, că și el a făcut un videoclip. Că acum intrăm... ce am găsit noi! Acum, din păcate, am găsit un cărbun pe zăpadă. Știu ce vreți să ziceți, oameni buni, dar din păcate am găsit. E fericire, de fapt. Wow! Ia să ne omoare. Acum, stai că am mai găsit și aici doi cărbuni. Dacă vreți să vedeți și niște episoade pe creative și niște episoade pe Counter-Strike, să îmi dați și mie câteva like-uri în schimb. Și să așteptați că în când o să și vină episodul acela. Că după acest episod o să fac și partea a doua, împreună cu prietenașul meu, Raul. Că acum doar încerc să mai găsesc pentru mine chestii de la Minecraft, ca să supraviețuiesc. Acum am găsit un loc plin de gheață, aici am mai respawnat. Că mai trebuie să găsesc și carne pentru mine, ca să supraviețuiesc. Dar dacă vouă vă e frică să vă jucați aici pe Survivor, nu-i nimic. Că mai trebuie și niște prieteni să aveți, dacă vreți să supraviețuiți și mai bine. Din păcate, am căzut într-o apă. Că sper să nu vină un Enderman peste mine. Ca acel Enderman, vă spun sincer că dacă vedeți un Enderman în față, mai bine fugiți sau săriți în lac. Dacă este apă. Dacă nu este apă, aia e viața. Te-a omorât ăla. Doar dacă știți să lupți. Dacă nu știți să lupți, nu cauți pe Survivor. Trebuie să cauți pe creative. Ca și Edi. Că înainte noi ne jucam eu cu Edi și cu Raul Counter-Strike, dar Edi s-a ofticat fiindcă nu-i plăcea dacă nu-i plăcea pe Survivor mapa cu Counter-Strike. Dacă vreți să jucați și voi Minecraft Counter-Strike, o să vedeți de pe episodul meu cum să faci. Am căzut de mai multe ori. Acum o să mă duc să văd ce e acolo. Nu-i nimic. Că acum mă uite aici în gropiță. Sper să nu fie Herobrine. De aceea nu mă duc. Că mi-e frică că vă omoară Herobrine. Dacă nu știți niciun pic să vă luptați pe Minecraft Counter-Strike, atunci aia e viața. În plus, mai e și echipa la Minecraft Counter-Strike.
mai și echipă. Ai și baze. O să vă arăt data viitoare. Au și zăpadă. Nu îmi dă nimic. Lăsa aici ceva foarte tare. Dacă vă e frică să faceți chestii de singure cu Minecraft, singure, atunci, dacă aveți un prieten, puteți să vă jucați împreună. Dacă știți să faceți. Că acolo dacă vezi dacă un omuleț acolo, că trebuie să intri și pe dacă el are netul lui. Pe netul lui, dacă vrei să fii împreună cu el. Asta este de mama lui. Acolo dacă vedeți o față cu dacă cu fața Steve și cu fața atunci și dacă vedeți unul, puteți să intrați pe mapa altuia. Aici mai încerc să spart încă, fac aici o figură. Să vedeți dacă îmi iese. Dacă ziceți că este dificil aici, din păcate acum este prima mea. Dacă este prima dată când când fac asta. Că Minecraft mă joc de mult Minecraft, normal. Dar dacă vedeți că eu vorbesc mai greu, dacă mai greu, înseamnă că eu nu prea sunt învățat pe YouTube. Eu știu pe prietenul meu, Raul, care știe mai mult YouTube decât mine. Că mai continui aici să mai fac. Că mă gândeam aici să pun apă ca să fac o piscină. Dar fac când o să am și mai multe chestii tari. Acum nu mai avem pământ, deci trebuie să supraviețuim. Și dacă vă place ce ați văzut aici, să dați like și să mai dați și share. Acum vă zic pa!